Am vești excelente în ceea ce privește starea vremii pentru vestul, centrul țării, la deal și la munte. Aici va fi deosebit de cald pentru această perioadă. În sud și în est însă, cerul va fi acoperit de nori și vor fi condiții să plouă slab. În Banat și pe litoral, vântul va bate mai puternic, iar în regiunile extracarpatice va fi ceață. Vorbim acum despre partea de nord-est a țării, despre zona Maramureșului, unde astăzi vremea se menține caldă, cerul va fi variabil spre senin, iar temperatura maximă va ajunge până la 21 de grade, atât în Baia Mare cât și în Satu Mare. Și în Crișana, soarele ne va fi alături pe tot parcursul zilei, și aici cerul va fi mai mult senin, vântul va sufla slab, iar temperatura maximă se va încadra între 21 și 22 de grade. Și bănățenii vor avea parte de o zi blândă și caldă de toamnă. După cum spuneam și mai devreme, vântul va sufla un pic mai puternic, însă după cum vedem în Reșița, avem temperatura câștigătoare a țării noastre. Astăzi vom avea parte de 23 de grade în Reșița, 21 în Timișoara. Nici locuitorii Olteniei nu au niciun motiv să se plângă de starea vremii. Am scăpat și de ceața care ne-a dat bătăi de cap toată săptămâna. După cum vedem, și aici temperaturile sunt bune. Maxima zilei se va încadra între 17 grade în sud, Craiova-Slatina, și 20 de grade Râmnicu-Vâlcea. Haideți să vedem cum va fi vremea prin Transilvania. După spusele meteorologilor și după cum vedem pe hartă, toate bune și frumoase și aici. Avem ceva intensificări ale vântului în continuare la munte, însă nu va ploua și de ceață am scăpat. Avem 15 grade în Miercurea Ciuc, 21 de grade vor fi astăzi atât în Târgu Mureș cât și în Bistrița. În Moldova, vreme destul de bună, vreme în general frumoasă, după spusele meteorologilor. Avem în continuare condiții de ceață în toată partea de vest a Moldovei, în Suceava, Piatra Neamțu, Bacău și Focșani. În jumătatea de est însă, am scăpat și de ceață, temperatura maximă se va încadra între 15 grade în Bacău și 19 grade în sud, în Galați. În Dobrogea, vreme bună astăzi, vântul va sufla un pic mai puternic, după cum spuneam mai devreme, pe litoral. În Tulcea va adia slab, temperatura maximă se va încadra între 17 și 18 grade. Să vedem cum stăm cu vremea în Muntenia. După cum vedem pe hartă și aici, toate par să fie bune, după cum vedem însă avem ceață în sud, în Alexandria, în Giurgiu și în Călăraș. Avem în Târgoviște o temperatură ce va ajunge până la 22 de grade, după cum vedem va fi cald, 18 grade în Giurgiu, 16 în Alexandria. În capitale de dimineață se înregistrau doar 3 grade, iar maxima zilei va ajunge până la 12 grade. Din păcate, vremea va fi un pic mai rece decât în partea de nord-est a țării, iar mâine și duminică temperatura maximă nu va depăși 13 grade. Vor fi de asemenea condiții de ploaie, atât seara cât și noaptea. Cam atât despre starea vremii, să aveți un final de